we are in the middle of a B2B meeting right here with the Romanian travel agents and the Serbian counterparts, and not only travel agents but hotels and so on in the destination. So why do you think these kind of meetings are important? What can Serbia bring to the table in order to convince them to bring more tourists from Romania into your country? Thank you so much. Yes, this is a really great opportunity to network between our two countries. And I think that Serbia has to offer a lot of great products. We have to talk about products because products are the experience. These meetings and this visit of the tour operators was focused on Belgrade as a capital city and Danube on the eastern Serbia to Kladovo, with a lot of tourism attraction like Golubac Fortress, like archaeological site Lepenski Vir, Fortress Fetislam. There is a really great now infrastructure in that tourism way which can be offered as a really great holiday of 5-6 days from Romanian tourists to Serbia. So I think that now they are negotiating about, of course, prices, but I think that they will find their balance between the offer and the demand, and that tourists will at the end have the opportunity to visit Serbia, but we will also work with those tour operators to bring some Serbians to Romania, because tourism is exchanging always, and that's the good way. Now I know that Air Serbia, your partner and member of ATIS, is one of the easiest and best way to connect Bucharest to Belgrade, and not only that, but you can actually go from Belgrade to other parts of the world. So how do you think this role of Air Serbia plays into all of this? Very important role, and we are, as an Association of Tourism Industry of Serbia, proud that we have our national carrier with us, because really in a really fast way with really good prices you can be in Belgrade, spend 2 or 3 nights and see the other part of Serbia, and of course Belgrade used as a transit city to stay 1 night or 2 and then go to other cities, because Serbia did a great job connecting Belgrade with so many destinations all around the world. We heard today some new destination, and they are flying to Toronto from Canada, etc. So it could be a great potential, of course, to find a good destination, new good products, and that's of course great. And we are really proud that they are with us, because people are going from Serbia to travel, but we are also have those planes who can bring tourists to our country. Turiștii români ar avea oportunitatea de a ajunge într-o țară apropiată pentru o vacanță în care să descopere natura și mai ales gastronomia. Cum vi se pare ideea asta de a aduce mai mulți turiști români în Serbia și nu ai mai trimite, eu știu, în țările calde, cum se spune? Cu siguranță, datorită crizei din Orientul Mijlociu, mulți români se vor orienta în a merge în țări sigure, foarte aproape și unde să aibă experiențe. Iar Serbia, deschizând acest expo nou cu foarte multe evenimente, experiențe din mai până în august, cu siguranță va atrage foarte mult, și iar infrastructura pe care au dezvoltat-o e accesibil foarte ușor dinspre Timișoara, dinspre porțile de fier. E bine, cu siguranță vor aduce mai mulți turiști în Serbia, mai mulți turiști români în Serbia, iar agențiile de turism din România se vor orienta și către această piață, care va fi o piață interesantă. Pentru ce ar trebui să vină un român în Serbia? Care sunt acele puncte forte pe care le are țara în comparație cu altele din jur, să zicem? Mâncarea, în primul rând. Este peste Bulgaria, clar, este chiar în unele locuri peste Grecia, pentru că au o bucătărie spectaculoasă, iar muzeele, nu discutăm despre siturile arheologice pe care le au, sau Nikola Tesla, muzeul, iar cei care sunt interesați de pelerinaje, avem aici multe mănăstiri din secolul XIV sau chiar mai vechi, care merită vizitate. Este un mix, fiind foarte aproape, suntem apropiați în obiceiuri și limbă, și proximitatea, faptul că poți să te întorci repede acasă, este un element foarte important. Am văzut ce înseamnă să fii blocat într-o țară unde era accesibil doar cu avionul și, culmea, avioanele nu zburau.
As a tourist guide, you often get to know Romanian tourists. So I would like to know, how do you feel about the Romanian tourists? Are they demanding? Are they difficult? What do you think about them? And why should they come to visit Serbia? I feel them as really friendly people, really calm. And my feeling was I spent days with people who came to visit me in my own home, Really nice for working with them because they understand us very well, because we are the first neighbors and we are of course in love because that is our history. What can be interesting for them? Firstly, our side of the Danube River bank, because it is always interesting to watch your country from other side. I know from my experience. Then they can enjoy at our ski resorts, because I know that Romanians are crazy about skiing, and maybe the capital is always full of love. The Romanian travel agents in here are the ones that are, interested in opening their gates to the Serbian opportunities. What do you think about that idea? What do you think about having more tourists from Romania coming here? I'm very happy and I really like this idea. I visited Bucharest last year and Bucharest was amazing. So I think we as a Serb and also Romanian travelers are very similar and have a nice sense of humor together, and I think because we are close to each other can be very good partners in business and also attractive destination for Romanian travelers. What do you think is the main advantage of Serbia, and why do you think the Romanian travelers should come here? We are close, actually. We are neighborhood, but also we have something interesting as a sense of a temple and Kalemegdan fortress and nice people, food. So I think it's very important to meet each other because we are close and actually the same region, and actually have bridges between us. So I think we should use it. Hotelul Zepter din Belgrad este unul dintre punctele de referință. Dacă vii în Belgrad, vrei să vii la unul dintre aceste hoteluri. Zepter, Mascva, Mona și multe altele care arată foarte, foarte bine. Este un hotel care are tot luxul, dar mai ales tehnologia de care vrei să beneficiezi atunci când ești într-o țară străină. Haideți să vedeți un apartament și să vedeți care sunt acele mici chestii care o fac vacanța mai frumoasă. În primul rând, apartamentul este cât se poate de spațios și ceea ce îmi place este că pe lângă fiecare, baie în cameră, veți avea și un astfel de aparat. Un purificator de aer, Zepter, care poate să vă ofere o noapte cât mai liniștită. Evident, totul se întâmplă la un nivel mare, aveți un televizor în cameră care de obicei are activități sportive, aveți informații despre produsele Zepter, care sunt atât de cunoscute, dar și despre
clădirile sau istoria companiei. Și așa arată dormitorul. Acesta nu este foarte mic, dar suficient de spațios pentru 2 persoane. Iar dacă tot vorbim de un apartament, aici avem evident și o zonă de living sau o zonă de luarea mesei, pentru că fiecare apartament Zepter de la hotelul cu același nume vine cu un astfel de aparat. Un aparat care este un purificator de apă de data aceasta și care, evident, poate să-ți ofere apa de calitate pe care vrei să o bei. Trecem mai departe în living. Livingul este unul cât se poate de spațios. Are și el un televizor mare, același purificator de aer Zepter, are mobilier modern și o priveliște la bulevard, unul dintre bulevardele principale ale orașului. Trecem mai departe. Așa cum vedeți, zona este foarte bine împărțită și maximizează cumva liniștea fiecărui ocupant. Un alt mini-apartament în interiorul apartamentului, o cameră cu baia proprie și, încă o dată, purificatorul de aer. Iar dacă trecem mai departe, veți vedea că avem aici o baie de serviciu și o altă cameră, televizor, dormitorul, zona de dressing și o baie și mai spațioasă. Și încă un amănunt. Atunci când e la baie vei avea lichidul Zepter, săpun lichid, vei avea shower gel, vei avea tot ce înseamnă toiletries, adică un dental set, shower cap, shaving set și așa mai departe. Toate sunt marca proprie.